har, pace și biruință de la Domnul. Iubiții Domnului, iată ce har minunat! Și în această seară, după 5 zile suntem înaintea lui Dumnezeu, stăm în casa lui de închinare. Să rugăm pe Domnul slavei, ca în seara aceasta El să atingă fiecare inimă. Amin. Am o durere în inimă și mă gândesc de multe ori cum mulți ațipesc și nu interesează de lucrarea lui Dumnezeu. Cum nu prețuim noi acest har minunat, că putem să stăm liberi în locuri ca și acestea, să chemăm prezența lui Dumnezeu, să rugăm pe El ca El să atingă inimile noastre, să rugăm pe El ca El să intervină la problemele din această lume. N-am vrut să spun nimănui nimic, dar Duhul Domnului m-a cercetat foarte mult și mi-a spus că trebuie să spun. Pe data de 13, spre 14, octombrie, luna aceasta, la ora 3 și 16 minute, Domnul m-a trezit din pat și n-am mai putut să dorm până dimineața la 7 când am plecat la lucru. Și Duhul Domnului mi-a arătat cum mă uit eu acum în biserica aceasta și mă uit la voi. Mi-a arătat Domnul toată lumea, exact vedeam deci tot globul pământesc, vedeam cum vă văd pe voi acum. Și spunea, arăta fiecare cum era la lucrul lui, fiecare cum se umpla, deci fiecare ce făcea. Și Duhul Domnului îmi spunea, vorbesc, asta mă refer, care se referea la frață care sunt în credință, care se numesc că sunt creștini. Și spunea Duhul Domnului, vezi cum se îngrijesc de ale lor și nu le pasă, vorbesc despre venirea mea, despre dragostea mea și ei trăiesc ca și cum eu nu aș veni deloc. Și spunea Duhul Domnului, zis că trebuie să vorbim și strigăm trezire, pentru că în ascuns se pregătesc legi care vom trece foarte greu prin lumea aceasta. Spunea Duhul Domnului, dacă nu vom sta sub acoperișul Lui, sub acoperământul aripilor Lui, greu ne va fi. Și-a arătat Domnul că mulți se vor lepăda de la credință. Spunea cuvântul Duhul Domnului, vezi, vin și-a arătat că merg la închinare, mergeau la închinare, dar nu erau cu inima deschisă larg ca să primească putere de la Dumnezeu sau să aștepte un cuvânt de la Dumnezeu. Și Duhul Domnului spunea, sunt trist pentru că eu mi-am dat viața pentru ei. Au venit și au făcut un legământ cu mine și nu îl păstrează curat. Spun că fac parte din mireasa mea, dar ei au pătat haina care le-am dat-o ca să o aibă pentru nuntă. Cum îi voi primi? Și spunea Duhul Domnului, trezire, trezire și întoarcere. Și stăteam și mă gândeam și spuneam, Doamne, drept ești. Și mi-am adus aminte de cuvântul care l-am avut duminică, mi-a adus aminte cuvântul Domnului și a zis că la unii creștini dragostea lui Hristos a fost atunci când s-au pocăit, când i-a spus din greutăți. Au pus condiții lui Dumnezeu unii dintre ei, arată Duhul Sfânt, că dacă tu vei face lucrul acesta, mă voi ridica, eu mă voi pocăi, voi face legământ cu tine. Și arată Duhul Domnului, au făcut legământ cu Domnul doar de vârful lumii, dar inima tot închisă au rămas și nu a fost deschisă pentru Domnul. Și Duhul Domnului striga din nou, trezire, și spunea, întoarcere la dragostea dintre ei și să-L căutăm pe Hristos din toată inima. Că vom vedea și se va vedea lucrul acesta când vor veni vremurile grele, cât se vor lepăta de El și cât vor cădea, spunea Duhul Domnului. Și Duhul Domnului m-a dus la un cuvânt și după aia mi-am adus aminte că și în seara aceea am stat la rugăciune, pe un grup de rugăciune cu niște frați din Israel, din România, din mai multe părți. Și un frate spunea, nu știu, eu am un îndemn, așa, și vorbea din Ezechiel despre oasele uscate. Și Duhul Domnului mi-a adus aminte lucrul acesta. Și de aceea vreau ca în seara aceasta, acest îndemn îl am pentru noi, să ne trezim, să ne trezim, să ne întoarcem cu adevărat la Dumnezeu, ca să ne fie bine, slăvit să fie numele Domnului. Ezechiel, capitolul 37, de la versetul 1 la versetul 14, cuvântul Domnului vorbește așa. Mâna Domnului a venit peste mine și m-a luat în Duhul Domnului și mi-a pus în mijloc unui voi pline de oase.
M-a făcut să trec pe lângă ele, de jur împrejur, și iată că erau foarte multe pe fața voiei și erau uscate de tot. Așa suntem noi unii din noi, iubiții Domnului. Suntem uscați pentru că nu ne adăpăm. Noi nu ne-am prins rădăcini adânci în Hristos. Am predicat odată și mi-aduc aminte, vine Duhul Domnului și mi-aduce aminte lucrul acesta, așa am căutat. Spunea că o sămânță de bambus, bambus chinezesc, o pui în pământ. 5 ani de zile ea nu iasă la suprafață, ci ea prinde adânc, face rădăcini adânci, sapă mult. De aceea el, chiar dacă e subțire, crește mulți metri în sus. Și spunea că crește într-un an cât crește în 10 ani altă plantă. Și mă gândeam, deci așa suntem noi, de aia ne uscăm, pentru că noi nu avem rădăcini puternici în Hristos. Și noi nu ne adăpăm din Hristos. Cred că este timpul să ne adăpăm din Hristos mai mult ca oricând. Ca oasele să fie uscate, să prindă viață. Versetul 3 mai departe spune, el mi-a zis, fiu omul, vor putea oare oasele acestea să învie? Eu am răspuns, Doamne Dumnezeule, Tu știi lucrul acesta. El mi-a zis, prorocește despre oasele acestea și spune-le, oase uscate, ascultați cuvântul Domnului. Așa vorbește Domnul Dumnezeu către oasele acestea. Iată că vă voi face să intre în voi un duh și veți învia. Și vă voi da vine, vor face să crească pe voi carne, vă voi acoperi cu piele, voi pune un duh în voi și veți învia. Și veți ști că eu sunt Domnul, slăvit să fie Domnul. Domnul să se atingă de fiecare în seara aceasta. Domnul să pună Duhul acesta de viață. Să ne trezească, slăvit să fie numele Domnului. Am prorocit cum mi se poruncise și pe când proroceam, s-a făcut un vuie și iată că s-a făcut o mișcare. Și oasele s-au apropiat unele de altele. M-am uitat și iată că le-a venit vine. Carnea a crescut și le-a acoperit pielea pe deasupra, dar nu era încă Duh în ele. El mi-a zis, prorocește și vorbește Duhului. Prorocește Fiul Omului și zi Duhului. Așa vorbește Domnul Dumnezeul. Duhule, vino din cele patru vânturi și suflă peste morții aceștia ca să învie, slăvit să fie Domnul. Iubiții Domnului, să facă bunul Dumnezeu, cum ne vorbește cuvântul lui Dumnezeu în Corinteni, căci noi suntem mădulare unii altora. Să facă bunul Dumnezeu ca să înțelegem, iubiții Domnului, căci mâna fără trunchi nu poate să facă nimic, ochiul fără cap nu poate să facă nimic, urechea și așa mai departe nu poate să facă nimic în afară de alta. Să facă bunul Dumnezeu ca în seara aceasta, să facă o unitate, să vă arătăm cu adevărat că suntem Biserica lui Hristos și El este capul care ne conduce, slăbit să fie Domnul. Să facă bunul Dumnezeu ca Duhul Lui să învieze astăzi, în seara aceasta, în inimile noastre, samana faltu menicanas de brani advalt menaie. Am prorocit cum mi se poruncise și a intrat Duhul în ei. Și au înviat și au stat în picioare. Era o oaste mare, foarte mare la număr. El mi-a zis, Fiul Omului, oasele și astea sunt toată casa lui Israel. Iată că ei zic, nici nu s-au uscat oasele, nici s-au dus nădejdea. Suntem pierduți. De aceea prorocește și spune-le, așa vorbește Domnul Dumnezeu. Iată că vă voi deschide mormintele, vă voi scoate din mormintele voastre, poporul meu. Și vă voi aduce și iarăși în țara lui Israel. Iubiții Domnului, noi după cuvântul lui Dumnezeu așteptăm un pământ nou. Cerul noi, așteptăm noul Ierusalim. Vrei să faci parte tu din noul Ierusalim? Vrei să locuiești în noul Ierusalim? Astăzi trezește, se ridică-te în capul oaselor și lasă Duhul lui Dumnezeu să lucreze în viața ta. Lasă Duhul lui Dumnezeu să te călăuzească. Și ia-ți hotărâri noi, de ce spun lucrul acesta. Duhul Domnului cunoaște. Ia-ți hotărâri noi și de astăzi înainte, lasă pe Duhul lui Dumnezeu să te călăuzească. Lasă pe Duhul lui Dumnezeu să vorbească în locul tău. Lasă pe Duhul lui Dumnezeu ca El să spună pașii unde El știe că este bine. Și ferește-ți piciorul tău și este rău. Ferește-ți ochiul tău, ferește-ți mâna ta. Și Dumnezeu să fie slăvit în toată lucrarea Lui. Amin. De aceea prorocește și spune-le, așa vorbește Domnul Dumnezeu. Iată, vă voi deschide mormintele și voi scoate din mormintele voastre, poporul meu. Și vă voi aduce iar în țara lui Israel. Și veți ști că eu sunt Domnul când vă voi deschide mormintele și vă voi scoate din mormintele voastre, poporul meu. Voi pune Duhul meu în voi și veți trăi și veți așeza iarăși în țara voastră. Și veți ști că eu, Domnul, am vorbit și am făcut, zice Domnul. Amin. Iubiții Domnului, aș vrea să ne ridicăm cu toții în picioare înaintea lui Dumnezeu.
dorim în rugăciunea aceasta ca Duhul lui Dumnezeu să călăuzească pe unul fiecare în parte. Să rugăm pe Domnul ca Duhul lui Dumnezeu să ne inunde viețile noastre, să facă El o trezire în viețile noastre, să ne lăsăm adăpați de El și oasele acestea uscate să prindă viață și să prindem rădăcini în Hristos și Dumnezeu să fie slăvit. Amin.